Iubiți ascultători, deoarece foarte mulți dintre cei care mă urmăriți mi-ați dat un semn, de semnul ăsta, la prezentarea precedentă în care am prezentat o minune, cum Dumnezeu a lucrat în viața mea, și am observat că 21% mi-ați dat că nu sunteți de acord cu prezentarea mea, așa că vin cu încă o prezentare pe care vreau să vă prezint și să vă arăt cum Dumnezeu lucrează și astăzi în viața noastră. Vreau să vă prezint un episod în care Dumnezeu a intervenit miraculos în viața mea. Într-o noapte am avut un vis în care Domnul mi-a spus: te duc pentru o zi în spital. După ce m-am trezit, am spus: Doamne, dar eu nu sunt bolnav, de ce să merg acolo? Vă spun că eu am mare frică de injecții sau când mi se ia sânge pentru analize. Deci, așa că vestea aceasta m-a înspăimântat, știind că de fiecare dată când am fost la spital, mi-a luat sânge și uneori am leșinat de frică. În timpul zilei am uitat de vis și spre seară, pe la ora 21, am început să-mi fie foarte rău. Acest rău s-a agravat atât de mult încât de fiecare dată când înghițeam ceva, inclusiv apă, îmi venea să vomit. Și la un moment dat, așa mi-a fost de rău că nu reușeam să mă opresc din vomitat. Așa că am chemat salvarea. Am ajuns la spital, mi s-a făcut analize și raze. Au observat că aveam o parte din intestinul subțire răsucit și strangulat. Deci vreau să vă arăt, deci era vorba exact sub stomac, intestinul subțire care merge transversar, cam 25 de centimetri era răsucit. Uh, Așa că doctorul m-a programat la operație, o operație de urgență. La auzirea acestei vești am transpirat cu totul. Am fost ud de frică, complet. Toate hainele mi s-au udat într-un timp foarte scurt, poate de 10 minute. Am fost tot ud. În 10 minute am transpirat de frică. Când am auzit că în 3 ore trebuie să fiu operat. Deci era la ora 3 noaptea și doctorul m-a programat pentru ora 6 să merg la operație. Și am făcut în cele 3 ore, de fapt în prima oră, am făcut 3 scenarii. Deci am venit în fața Domnului și am spus așa: Doamne, mie mi-ar plăcea ca Tu să mă operezi. Deci nu mă lași pe mâna doctorilor să mă opereze, pentru că Tu, dacă m-ai opera, nu ar rămânea nicio urmă pe burtă și nu s-ar vedea operația Ta, pentru că Tu când operezi nu lași urme. Deci asta ar fi primul scenariu care mi-ar place cel mai mult, dacă Tu m-ai opera. Și al doilea scenariu a spus: Doamne, dacă mă vor opera doctorii, o să fiu cusut și o bună perioadă din timp nu o să mai pot să lucrez, toate sarcinile o să cadă pe soția mea, pentru că eu o să fiu operat și până ce mi s-a vindeca operația, o să fie o perioadă mai lungă în care nu o să pot face nimic. Și a treilea scenariu, se poate întâmpla și asta, datorită alergiilor pe care le am și de la medicamentele de adormire, să adorm și să nu mă mai trezesc. Deci, efectiv, să mor. Și am zis: Doamne, vin cu aceste 3 scenarii înaintea Ta. Eu sunt de acord cu toate. Deci accept voia Ta, indiferent care ar fi aceasta. Dar totuși, eu ca om aleg prima variantă, să mă operezi Tu. Deci astea sunt lucrurile pe care le-am adus într-o rugăciune scurtă înaintea Domnului. Și am spus: Doamne, accept toate cele 3 posibilități, dar eu ca om o aleg pe prima, ca Tu să mă operezi. Asta ar fi dorința mea. Dar Tu, Doamne, faci cum vrei, mă las în mâna Ta. La ora 6 a intrat, la 6 dimineața, deci la ora 3 am făcut scenariile astea și m-am rugat Domnului și la ora 6 a intrat doctorul la mine, m-a desenat pe burtă și mi-a spus cum mă va opera și că e mai bine să mă opereze rapid, că dacă nu o voi face, voi avea o operație mult mai mare de făcut, pentru că intestinul acela răsucit va trebui amputat, va trebui tăiat și înlocuit. Și atunci operația ar fi mult mai grea. De așa că el îmi propune să fac operația cât de repede posibil. Așa că m-a trimis din nou la raze. Acum ce vreau să vă spun eu, că după ce m-am rugat am simțit un mare deranj în burtă. Deodată mi-a fost extrem de rău, după care nu am mai simțit nimică. Doctorul m-a trimis din nou la raze și după vreo oră intră în salon și îmi spune: să știi că ceva,
ceea ce trebuia să fac eu, deci el, doctorul, ceea ce trebuia să fac eu, a făcut corpul tău. A răsucit din nou intestinul la locul lui. Uh, și tu și tu nu mai ai intestinul răsucit. Și am fost foarte mirat și am zis: Doamne, înseamnă că Tu m-ai operat. Și m-a întrebat dacă pot să mănânc și eu i-am spus: da, cred că pot. Și pentru că mi-era foarte foame, pentru că acasă nu mâncase nimic, tocmai din cauza că mi-a fost foarte rău. Și n-am putut să mănânc nimic, nici măcar apă n-am putut să beau. Așa că la ora 12 m-a lăsat acasă, pentru că nu mai aveam nici o problemă. Am avut timp să vorbesc despre Domnul cu colegul meu de cameră și am plecat acasă. Am stat în spital în jur de 12 ore, exact cum a spus Domnul, o zi. N-a fost chiar o zi, că a fost 12 ore, în jur de 12 ore. Așa că eu cred că acesta este un argument solid să ne punem toată nădejdea în Dumnezeul minunilor, în care poate opera și astăzi, fără ca să lase urme pe corpul nostru. Îi mulțumesc din toată inima mea lui Dumnezeu, care ne aude atunci când îl chemăm. Acum este și un verset în Biblie care spune cam așa: când strigă un nenorocit, Domnul aude și îl scapă din toate necazurile lui. Deci atunci când suntem disperați și într-un necaz, putem să strigăm Domnului și El aude și ne scapă din toate necazurile noastre. Vă mulțumesc că m-ați ascultat și Domnul să vă binecuvânteze în tot ceea ce faceți. Amin.